Băi, e ora 3 noaptea și eu m-am gândit să invoc demonul care e în casa mea cu o tablă Ouija. Ok, fraților, am aici tabla Ouija și o să întreb demonul dacă este bun sau rău. Ok, fraților, deci oficial o să încep ritualul. Deci scrieți-mi în comentarii dacă o să mai trăiesc. Dacă demonul se află acum cu mine în această încăpere, să dea un semn. Mamă, dar și fum! Băi, plăcuța s-o strâns lumânările, s-o făcut galbene și plăcuța s-o dus pe ies. Și tot s-aud bocănituri. Ia auziți, s-o spart ceva. Băi, ce se întâmplă? Băi, mi-am făcut curaj și o să ies pe ușă să văd și s-o auzit. Ok. Poate nu e nimic. Băi. Nu s-a auzit nimic de aici. Băi, m-am băgat sub pat. L-ați văzut? Băi, e ora 5 dimineața, stau de câteva ore aici. Dar acum o să ies să văd dacă mai este cineva în casă sau dacă o pleca demonul. Mi-e frică. O să deschid ușa. Ok, fraților, o să deschid ușa. Băi, deci, scrieți în comentarii dacă vreți și